Un cuplu discret, dar care formează una dintre cele mai frumoase și mari familii din showbiz-ul de la noi din țară. Pe Superba Blondă o știe o țară întreagă, însă Cosmin Curtică-Pean poate fi considerat un personaj enigmatic. Laura Coso este una dintre cele mai cunoscute și apreciate femei din showbiz-ul de la noi din țară. În ultimii ani a pus cariera pe plan secundar, dedicându-se trup și suflet familiei. Vedeta este căsătorită din 2015 cu Cosmin. Cei doi au împreună 3 fetițe și se pregătesc pentru venirea pe lumea celui de-al 4-lea copil. Credința a fost dintotdeauna o parte importantă din viața Laurei Cosoi. Blonda este născută într-o familie greco-catolici, însă a fost botezată în religia romano-catolică. Pentru că s-au mutat din Ardeal și pentru că erau oameni credincioși, s-au îndreptat spre Biserica Romano-Catolică. Motiv pentru care am fost botezate acolo, l-am făcut prima împărtășanie, atât eu cât și sora mea, însă mi-amintesc foarte bine toate momentele de duminică de acolo, a mai povestit Laura Cosoi. Cosmin este ortodox, așadar în familia vedetei se sărbătoresc Paștele Catolic, dar și Paștele Ortodox. Chiar și nunta lor a fost un eveniment atipic. Am avut nuntă mixtă practic în Biserica Catolică, dar a fost o slujbă și la Ortodox acum 6 ani. Ne-am căsătorit la Târgu Mureș la părintele Negruțiu, rudă cu Cosmin, și nu e doar un preot, e un om cu har care are și povețe. E o poezie slujba, trebuie să te atragă.